Da, știu, sună nebunește. Știu că sunt șanse mari ca unii să mă catalogheze ca fiind bolnav mental, satanist sau ocultist. Dar oricum ar fi, fraților, eu vă salut și vă felicit pentru că ați intrat sau reintrat pe acest canal și vă invit să investigăm mai adânc această chestiune, deoarece eu mă consider ca fiind o persoană destul de rațională și onestă, intenția mea de bază fiind foarte simplă: răspândirea adevărului despre noi. Așadar, cum se poate așa ceva? Cum se poate ca Dumnezeu să nu existe în Biblie? Pentru început, trebuie să clarificăm niște lucruri. Biblia înseamnă cărțile în traducere din grecescul ta Biblia și este alcătuită din 66 de astfel de cărți pentru ortodoxie, 73 de cărți pentru catolicism sau chiar până la 81 de cărți în cazul ortodoxiei etiopiene, dar întotdeauna organizate în două mari părți, Vechiul Testament și Noul Testament. Vechiul Testament și mai ales prima parte a sa, numită Pentateuhul sau Tora, însemnând primele 5 cărți ale Bibliei, este cu siguranță cea mai puțin distorsionată secțiune din moment ce a fost scrisă de către vestitul Moise în persoană, poate cel mai important patriarh al Bibliei, și mă voi concentra mai mult pe această secțiune din moment ce baza adevărului se află acolo negreșit. Deci mare atenție la ce urmează acum. Primele 5 cărți ale Bibliei, adică Geneza, Exodul, Leviticul, Numerii și Deuteronomul, au fost scrise în vechea limbă ebraică de către Moise, atunci când acesta se afla pe muntele Sinai, și au fost dictate nu de Dumnezeu, așa cum știu mai toți, ci de către Elohim. Acest termen apare de peste 2500 de ori în Tora, care începe așa: la început au făcut Elohim cerurile și pământul. Elohim a fost tradus în cele mai multe Biblii prin mult cunoscutul și acceptatul Dumnezeu, dar de fapt înseamnă cei care veneau din cer sau cei puternici în vechea limbă ebraică. Dacă nu mă credeți, vă rog să cercetați un dicționar bun sau să întrebați un prieten evreu mai literat dacă acesta există. Eu unul am întrebat și am primit confirmarea. Un alt exemplu în acest sens, greu de ignorat, este efortul cunoscutului italian Mauro Bighino, cunoscut academician italian al studiilor religiilor, care a lucrat și ca traducător pentru editura Vaticanului. Acest om foarte avizat declara foarte clar faptul că Vechiul Testament nu vorbește de niciun Dumnezeu, ci despre oameni ca și noi, alcătuiți din carne, oase și sânge. V-am lăsat niște linkuri în descriere legate de asta. Acum, vestea bombă este că Elohim chiar există, ei fiind cei care ne-au creat în mod științific. Acum, noi trăind în sfârșit în epoca în care le putem înțelege fantastica muncă de mii și mii de ani și în care le putem pregăti reîntoarcerea oficială pe Terra, alături de toți marii profeți pe care i-au trimis în trecut. Dar pentru ca asta să se întâmple, noi trebuie să facem câteva lucruri și în ordinea corectă. Primul pas este demistificarea Bibliei, iar în acest sens Elohim s-au decis să-și trimită ultimul lor profet pe Terra, profet care și-a început munca acum peste 46 de ani, în anul 1973, atunci când s-a întâlnit cu Yahweh, liderul Elohimilor, în câteva ocazii, primind atunci ceea ce poate fi numit mesajul final adresat umanității, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit de pe linkul oferit în descriere. Iată cum explică acest mesaj ce s-a întâmplat de fapt. Cu foarte mult timp înainte, pe planeta noastră îndepărtată,
am atins un nivel de dezvoltare tehnico-științifică comparabil cu cel pe care îl veți atinge și voi în curând. Oamenii noștri de știință au început să creeze formă de viață primitive, embrionare, adică celule vii în eprubete. Toți au fost entuziasmați de faptul acesta. Oamenii de știință și-au perfecționat tehnicile și au început să creeze mici animale bizare, dar guvernul, sub presiunea opiniei publice, a ordonat acestora să oprească experimentele de frica faptului că vor crea monștri, lucru dezastruos pentru societate. Într-adevăr, unul dintre aceste animale a scăpat și a omorât câțiva oameni. Din moment ce în același timp explorările interplanetare și intergalactice au făcut și ele progrese, savanții s-au hotărât să caute o planetă îndepărtată pe care să existe condițiile necesare pentru a-și desfășura experimentele. Au ales Pământul pe care trăiți și voi. Acum aș dori să mă refer la Biblie, unde veți găsi urme despre adevărul trecutului vostru. Aceste urme au fost distorsionate, desigur, într-un fel, de către traducătorii succesivi, care nu puteau înțelege asemenea tehnologii și care nu puteau din această cauză să descrie tot ceea ce vedeau decât ca pe o forță supranaturală sau mistică. Doar părțile din Biblie pe care vi le voi interpreta sunt importante, alte părți sunt pur și simplu expresii poetice despre care nu o să spun nimic. Sunt sigur că veți aprecia faptul că, datorită legii care spune că Biblia a trebuit să fie întotdeauna recopiată fără a schimba nici cel mai mic detaliu, sensul de bază a rămas intact odată cu trecerea anilor, chiar dacă textul a fost aprovizionat cu propoziții mistice și inutile. Să începem deci cu primul capitol din Cartea Genezei. La început, Elohim au creat cerurile și pământul. Geneza 1:1. Elohim, tradus fără justificare în unele Biblii prin cuvântul Dumnezeu, înseamnă în ebraică cei care veneau din cer și cu atât mai mult, cuvântul reprezintă o formă de plural. Asta înseamnă că savanții din lumea noastră au căutat o planetă care să fie propice continuării proiectelor lor. Au creat sau în realitate au descoperit Pământul și au realizat că acesta conține toate elementele necesare creării vieții artificiale, chiar dacă atmosfera nu era chiar la fel ca a noastră. Și Duhul lui Elohim se purta pe deasupra apelor. Geneza 1:2. Asta înseamnă că oamenii de știință au făcut zboruri de recunoaștere și ceea ce voi numiți sateliți artificiali au fost plasați în jurul Pământului pentru a-i studia constituția și atmosfera. Și au văzut Elohim că este bună lumina. Geneza 1:4. Pentru a crea viața pe pământ, era important să se știe dacă soarele trimitea raze dăunătoare pe suprafața sa, problemă care a fost cercetată în întregime. S-a dovedit că soarele încălzea corect Terra, fără să trimită raze dăunătoare. În alte cuvinte, lumina era bună. Și a fost seară și a fost dimineață, ziua întâi. Geneza 1:5. Această cercetare a durat ceva timp. Ziua menționată aici corespunde perioadei în care soarele vostru răsare consecutiv sub același semn în ziua echinocțiului de primăvară, cu alte cuvinte, aproximativ 2000 de ani pământeni. Au despărțit apele de sub ceruri de apele de deasupra cerului. Geneza 1:7. După ce au studiat razele cosmice de deasupra norilor, savanții au coborât sub nori, dar au rămas pe deasupra apelor. Asta înseamnă că erau printre nori apele de deasupra firmamentului și că oceanul acoperea întreaga planetă, apele de sub ceruri. Să se adune apele cele de sub cer la un loc și să se arate uscatul.
Geneza 1:9. După ce au studiat suprafața oceanului, au verificat fundul mării și au ajuns la concluzia că nu era foarte adânc și că era la fel de nivelat peste tot. Așa că, după aceea, prin aplicarea unor explozii foarte puternice care au acționat precum buldozerele, au înălțat materia de la fundul oceanului și au îngrămădit-o într-un singur loc pentru a forma un continent. La început, pe Terra a fost un singur continent și recent savanții voștri au realizat că toate continentele care s-au îndepărtat acum câtva timp se potrivesc perfect pentru a forma o singură masă. Să dea pământul din ține verdeață, iarbă și pomi, care să dea rod cu sămânță întrânsa după specia lor. Geneza 1:11. În acest laborator magnific și gigantic, ei au creat celule vegetale din nimic altceva decât din chimicale, care după aceea s-au transformat în diferite tipuri de plante. Toate eforturile savanților s-au concentrat pe reproducere. Micuțele firicele de iarbă pe care le-au creat trebuiau să se reproducă singure. Savanții s-au împrăștiat pe toată suprafața acestui imens continent în mici echipe de cercetare. Fiecare individ a creat diferite varietăți de plante în acord cu propria lui inspirație și cu clima. S-au întâlnit la intervale regulate de timp pentru a-și compara cercetările și creațiile. Oamenii de pe planeta lor originară au urmărit progresul lor de la distanță cu pasiune și amuzament. Cei mai străluciți artiști au venit și s-au alăturat oamenilor de știință pentru a da unor plante roluri pur decorative și plăcute, fie prin înfățișarea lor, fie prin parfum. Să fie luminători pe tăria cerului ca să lumineze pe pământ, să despartă ziua de noapte și să fie semne care să deosebească anotimpurile, zilele și anii. Geneza 1:14. Prin intermediul observării soarelui și a stelelor, au putut măsura durata zilelor, a lunilor și a anilor pe Terra. Acest lucru i-a ajutat ca să-și regleze propria viață pe noua planetă, atât de diferită de a lor, unde zilele și anii nu au aceeași durată. Cercetările astronomice le-au permis să se localizeze cu precizie și să înțeleagă pământul mai bine. Să mișune apele de vietăți, ființe cu viață în ele pe pământ și păsări să zboare pe întinsul tăriei cerului. Geneza 1:20. Apoi au creat primele animale acvatice, de la planctoni la pești mici, apoi pești mari. Au mai creat de asemenea și coralii pentru a echilibra această mică lume, așa încât micii pești să se poată hrăni cu ei, iar la rândul lor peștii mai mari să îi poată mânca pe cei mici. În acest fel a putut fi obținut echilibrul pentru ca speciile să poată supraviețui. Aceasta este ceea ce voi acum numiți ecologie și a fost obținută cu succes. Savanții și artiștii se întâlneau des și organizau competiții pentru a determina care dintre echipe au creat cele mai frumoase și interesante animale. După pești, au creat păsările. Acest lucru a fost făcut sub presiune, trebuie spus, de către artiști, care s-au străduit să creeze cele mai nemaipomenite forme în cele mai trăznite culori. Unele dintre ele au avut mari probleme cu zborul, deoarece minunatele lor pene erau foarte greoaie. Concursul a mers chiar și mai departe, punctându-se nu numai caracteristicile fizice, dar și comportamentul acestor animale, în particular minunatele lor dansuri ale ritualelor nupțiale. Alte grupuri de savanți au creat animale înfricoșătoare, veritabili monștri,
ceea ce le-au dat dreptate celor care s-au pus planului de creație de pe propria lor planetă. Aceștia erau dragonii sau ceea ce voi numiți dinozauri sau brontozauri. Să scoată pământul ființe vii după felul lor, animale, târătoare și fiare sălbatice după felul lor. Geneza 1:24. După organismele marine și pești, oamenii de știință au creat animalele de uscat pe o planetă pe care vegetația devenise acum magnifică. Exista o mulțime de alimente pentru ierbivore. Acestea au fost primele animale de uscat create. Apoi au fost create carnivorele pentru a echilibra populația de ierbivore. Și aici speciile au trebuit să mențină echilibrul. Acei oameni de știință care au făcut toate acestea au venit de pe aceeași planetă ca și mine. Eu sunt unul dintre acești oameni care au creat viața de pe Terra. Acela a fost momentul în care cei mai iscusiți dintre noi au vrut să creeze o ființă umană artificială exact ca și noi. Fiecare echipă s-a pus pe lucru și foarte curând am fost capabili să ne comparăm creațiile. Dar pe planeta noastră de acasă, oamenii au fost scandalizați atunci când au auzit că făceam copii neprubetă, care ar fi putut să le amenințe lumea lor. Ei se temeau că aceste noi ființe umane ar putea deveni un pericol în cazul în care capacitățile lor mentale sau puterile lor se dovedeau a fi superioare celor avute de creatori. Așa că noi am căzut de acord să lăsăm noi oameni să trăiască într-un mod foarte primitiv, fără a-i lăsa să cunoască nimic științific, și am mistificat acțiunile noastre. Este ușor să realizați cât de multe echipe de creatori au făcut asta. Fiecare mare rasă de pe Terra corespunde unei echipe de creatori. Să facem omul după chipul și asemănarea noastră, ca să stăpânească peștii mării, păsările cerului, animalele domestice, toate vietățile care se tărăsc pe pământ și tot pământul. Geneza 1:26. După chipul nostru, poți vedea că asemănarea este izbitoare. Și am încheiat citatul din acest mesaj de la Elohim. Fraților, pentru a înțelege mai bine următorii pași care trebuie făcuți pentru a-i primi pe Elohim pe pământ, eu vă invit să urmăriți playlistul care vă va apărea la sfârșit, în care veți putea găsi mai multe explicații în această direcție. Nu uitați de asemenea să vă și abonați la canal și să activați toate notificările, așa încât să puteți urmări fiecare nou video pe care îl postez săptămânal, să dați un like, un share sau să participați și cu un comentariu. Iar pentru cei care doresc să ne și întâlnim în viața reală, noi vom organiza o mare celebrare în luna octombrie, chiar acum trebuind să vă apară un video invitațional în partea dreaptă sus. Eu vă pup pe toți și ne vedem în videoul următor sau, mult mai bine, în viața reală.